este dimineață deja. Știi ce zi este astăzi, nu? Da, știu perfect ce zi e azi. Tu cum ai putut să dormi cu ochelarii? Păi, dar tu cum ai putut să dormi cu ochelarii? Păi nu știu, nu m-a deranjat deloc. Păi nici pe mine. Pe atunci, hai să dormim ochelarii. Hai să dormim cu ochelarii. Că poate așa o să visăm și mai clar. Cum adică? Tu chiar nu te-ai prins de glumă, măi. Of, mă rog, noi trebuie să trezim fetele și să plecăm, că trebuie să ne mutăm azi. Serios? Da, chiar ai uitat. Da, am uitat. Săracul copil, te pui pe el. Du-te că să trezești fetele, că eu trebuie să mă schimb. Ok, o să mă duc să le trezesc. Haideți, bună dimineața, fetelor. Stai, mă las jos, că e cât o vacă. Așa. Bun. Deci, astăzi îmi dai bani să mă duc la mall? Nu, că nu mai am bani. Păi și atunci nu mă mai interesează, lasă-mă să dorm. Stai, mă, fată, mă. Ne mutăm. Yes. Stai, măi, un pic în loc. Da, ne mutăm. Ai uitat că mi-ai dat aseară cu piciorul în burtă, nu? Cred că trebuie să vă fac camere separate, că nu se mai poate cu voi. Da, aș vrea și eu. Nu vreau. Eu vreau. Așa, am fost și o sora mai mare, știu de ce vrea sorta, că să vă fac camere diferite. Pentru că am fost și o sora mai mare și încă sora mai mare și știu de ce vrea să vă fac cameră diferită, separată. De ce să avem cameră separată? Da. Taci, că nu te mai muți cu noi. Așa, tăticul vostru trebuie să se îmbrace. Te-ai îmbrăcat? Nu, mă, stai că acum mă îmbrac. Îmbrac-te odată, că trebuie să le îmbrac și pe fete. Adică trebuie să mă îmbrac și eu, să se îmbrace și fetele. Gara l-a spălat. Hai. Spală-te pe față, căpuț. Numai dacă fac duș pot să nu mai pot, draga mea. Atunci fă duș. Mami, vezi că eu o bat pe asta. Ești sora mai mare, trebuie să înțelegi. Nu vreau. Bine. Hai că trebuie să te îmbrac. Și cât stă taică tu o să se îmbraci. Așa. Îmbracă-te odată. Facem patul. Bun. Acum trebuie să mă îmbrac și eu. Te-ai îmbrăcat? Da, m-am îmbrăcat. Ok, acum trebuie să mă îmbrac și eu. Du-te, vezi ce face Maia atâta în baie. Maia, nu chemă pe asta mică. Cât de uituc poți să fii? Pe asta mică o cheamă Sara. Pe aia mare o cheamă Maia. A, da, scuze. Mă duc să văd ce face. Perfect, hai că trebuie să mă îmbrac și eu. Nu te pui pe bebe, săracu, că-i faci fața și o turtiți toți acum. Doamne, iată-mă. Doamne, fer copii, ce aveți, mă, cu săracul bebe, bă? Nu știi să citești și nu ai carte cu imagini, cum ai la grădiniță. Așa că îmi pare rău, dar nu citești cartea asta pentru că n-ai cum să o citești, pentru că nu știi să citești. Bine, mami, te puteai să-mi spui clar că nu știu să citesc. Da, ai dreptate. Dar eu nu spun așa pentru că n-am chef.
pentru că îmi place să lungesc vorba. Bun, oricum trebuie să scoatem... Dar cu asta mă îmbraci. Cu ce să te îmbracă? Toate hainele ți-s murdare, că le-ai purtat pe toate într-o săptămână. Deci, măi, fată, n-am văzut așa ceva. Deci nu am văzut așa ceva. N-ai văzut așa ceva, n-ai văzut așa ceva, abia aștept să crezi mare, să te duci la facultate. Adică, mama. Adică nimic. Hai, ia-ți păpușile, tra-la-la-la-la. Țăranul e pe câmp, 5 metri sub pământ. Ura, ura, mea, săranul e pe câmp. El are o nevastă urâtă și cam proastă. Ura, urâta mea, țăranul e pe câmp. Hai să-ți dau haina asta verde, că asta ți-e mai frumoasă. Thank you, mami. Așa, avem o mică mare problemă. Wow, ce frumoși trandafiri de Valentine's Day, apropo. Avem aici o salteaua mea de sport. Aoleu, că mă îmbrac cu haine de bărbați, vai de mine. Așa. Așa. Perfect, nu știu cum o să închid. Wow, a încăput. Perfect. Cât mai stă mai la baie? Oare-i gata? Mai am. Maia. Asta zic, Maia. Acum mă ridic eu. Dragi. Mă duc să mă îmbrac, mami. Da, acum. Ne mutăm. Ne mutăm. Nu pot să cred, ne mutăm, wow. Pijama. Așa. Cine mă ajută? Deci nu mai pot cu voi, copii, chiar nu mai pot. Stai, că trebuie să vină cineva, că nu pot singură. Bun. Așa. Aoleu, cine mă ajută cu asta? Băi, eu la mine în ghiozdan, mami. Mersi, ești o scumpă când mă ajuți. Eu trebuie să duc ăsta. Păi și baloanele? Că ție cine îi duce? Las că îi punem pe toți aici. Grămadă, nu mă interesează. Așa. Avem o mică, mare problemă. Cred că ne ajungă mâinile. La ce trebuie? Că nu cred că suntem destui ca să putem crea tot ce e aici, că trebuie să... Adică da, suntem. Gata. Putem plecaci acum de aici. Să deschidem ușa, că noi trecem prin ușă. Perfect. Hai să mergem și noi, că ne așteaptă copiii ăștia. În sfârșit nu o să mai stăm cu babe jos la parter. Bă, ce-i mă cu babele astea, mă? Chiar-s drăguțe. Nu, că mă enervează, deci chiar mă enervează foarte tare. Acum și tu ești femei bătrâne. E normal să dai cu cratița de iuvetă că nu poate să o spele. E chiar normal. Normal?
normal. Cum să fie normal? Normal nu suntem noi, că țipă mereu. Măcar acum ți-ai dat seama, vezi? Ce glume numai, ce glume, wow. Ce glume e foarte proastă dacă stai să mă întrebi pe mine. A mersi. Ce? Are sens ce povestim aici? Nu. Hai să mergem în casă.